Și azi de pedală ne apucăm. Gazul. În primul rând, de roată ne apucăm. Șurubăm. Îl scoatem pe jorică. Pune like. O scoatem. Ghepșile zbune încă. Scoatem cauciucul. Scoatem camera. Observăm ștuțurul. Noi. Camera e la loc. Ștuțăr. Și ultimii pași. O umplăm. Tax. Roata e umflată. Punem tot la loc, cum era. Și o leacă murdari, dar roata la loc. Și deja roata făcută. Și cum se vede, deja afară e noapte. Am mai încercat plus minus mă joc cu electrica, nu s-a primit. Așa că mâine intră în vânzare, urmărește și iei pe fier. Posibil chiar tu să o iei.